Ai bruxism, adică îți încleștezi dinții noaptea sau scrâșnești din dinți fără să-ți dai seama? Uite două soluții care te pot ajuta. Prima, gutierele speciale pentru bruxism. Sunt ca o protecție transparentă pe care o pui pe dinți noaptea. Problema, mulți uite să o poarte. A doua, tratamentele cu miorelaxante. Sunt medicamente care relaxează mușchii și nu mai pun presiune pe dinți, dar astea trebuie recomandate doar de medic. Bruxismul nu este doar un lucru enervant, îți poate distruge dinții în timp. De aceea consultul este primul pas. Tu ai pățit așa ceva? Scrie-mi, te rog, în comentarii.